Salutare tuturor! Bun venit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Sunt Andrei. Acum vreau să caut un sat pe mapa asta și să mă duc la mina și să le iau recolta. Fiți atenți ce am aici. Câți pui am de asta. Acum să fiu pregătit să merg la minat. Să-mi iau și astea, 64. Asta, că am nevoie să-mi fac de-alea, mamă. Haide. De asta și ciorapi. Ciorapi micuți. Casca aveam. Pam. Așa. Acum sunt pregătit. Haideți. Acum eu vreau să fac o sabie, dar îmi trebuie și târnăcop. Ia, am lemn? Să sperăm că da. Îmi trebuie două ca să-mi fac bețe. Îmi fac sabie și o lopată de iron. Ia, acum cât iron mai am? 0 iron. Așa, acum să mă dau pe mobi, pe zombie de fapt. Așa, acum sunt pe zombie. Haide să mă duc la sat, la satul, că deja știu unde e, că pe mapa asta am jucat. E puțin, e aproape, cum să zic eu. Stați puțin să cobor, așa. Traversăm apa și gata. O să ne arate satul. Haide, uitați-le chiar în față. Îl vedeți, nu? Uitați, sar, ca să-l vedeți și voi. Am trecut de aia, cum se numește? Peșteră. Haideți să merg, haideți. Sunt o grămadă de peșteri pe mapa asta, deci să nu fac griji. Trebuie să... Mamă, trebuie să o călătoresc pe toată și... Bă, aici nu e mare peștera și nici nu e mișto. O mai am o mapă de asta, dar pe creativ. Adică nu am. Haideți, o mapă... Să mai îmi iau un pat, nu. Haideți. Veniți încoace. N-aia cum se numește. Groapă. Uitați aici. E chiar aici. Să mă duc în asta mai întâi. Nu. Mai întâi în asta de aici. De lângă biserică. Sau turnul Eiffel. Ce o fia, că nu prea mă pricep. Cu ce o să mor? Bă. Și n-am cu ce o să mai mor după aia. Hai că iau. Bă! Doamne ferește, ați văzut? Că de aia pe mine. Așa. Mai întâi să-mi fac o ieșire pe aici și în timp mai iau și sand. Adică nu sand. De ăsta cum se numește, nisip. Am, așa. Haideți acum să cobor fără nicio grijă. Și mi-am consumat. Iron, am dat din prima. Iron. Așa. Și aici. Și mi-a făcut. Dacă găsesc diamonds, să vedeți ce le fac la mapa asta. O șterg pe toată. Că nu mi-am luat târnăcopul la mine de iron și nici nu am. Interesant. Haideți cu noi, vom pune cu... Haideți, torță, așa. O să pot să-mi fac și un târnăcop. După ce o să-mi fac târnăcop, să fiu boss. Boss. Așa. Să iau tot iron. Mai am o mapă de asta, dar de că am murit. Și cât diamond am găsit? 50 de diamond. Și am murit. Și mi-a făcut armură, toate uneltele. Și după aia, ce credeți? Am murit. Și după ce am murit, credeam că o să mă dea de la cap. Și nu m-a dat. Doamne ferește. Nu cred. Nu are cum să nu mă dea. M-a dat pe altă lume. Chiar pe altă lume m-a dat. Și nu înțeleg de ce. Mâine va începe școala. Adică mâine am școală, de fapt.
Și nu îmi place deloc la școală. Vreau să stau acasă, să nu mai am teme. O să fie mișto dacă stau acasă. Să mă prefacă sărăcit. Și după aia stau acasă. M-a auzit tata. Că e lângă mine, filmează. Mă filmează, de fapt. Ce vreau și eu să mă joc pe calculator, că știu cum se joacă, dar... Și e foarte mișto pe calculator să te joci Minecraft. Bă, am uitat că mi-am dat cu zombie. Sper că nu mă așteaptă o surpriză pe aici, un zombie sau zombie pigman. Că-mi fac acum un portal să mă dea și la zombie pigman, că am și o nevoie de col. Nu! E mișto rău groapa asta, am mai fost odată în ea. Să mă risc, așa. Haideți. În asta la cât col și diamond se găsește, n-aveți habar. De-abia aștept să mă joc lumea asta. Serial. Ce? Am flemuri. Nu știa că am flemuri. Nu se poate. Hai să cobor. Cobor sau nu cobor? Mă risc? Cu sabia în mână totuși. Că cine știe de ce pericol dau pe aici. Mie mi-e cam frică de creeper. Nu de altceva. Că de altceva... N-are de ce să-mi fie frică. Bă, mi-e frică de mor. Prima dată când mă dau joc cu zombie. Nimic pe aici. Cu ea pe aici. Așa, să nu. Ce ușurare. Bă, dar zombii nu mai sunt. Bă, zombii nu mai sunt. Ar fi tare să mă pierd eu cumva pe aici. Să nu mai găsesc ieșirea. O să mor de frică dacă... Bă, dacă cădeam acolo eram mort până acum. Haide. Schelet. E frică. Eu ies din peșteră. Gata. Ies din peșteră să nu se facă cumva noapte. What the fuck? Dacă se face noapte. Da, să nu fi făcut noapte. Cred că ăsta e drumul. Da, ăsta e cu siguranță. Se face noapte. Firar. Nu mai vreau să mă dau cu zombie, dar trebuie. Aoleu, trebuie să mă dau cu zombie și deja m-am dat. Gata, sunt bărbat. Dacă pot. Ai, bă, am flemuri, dacă am... Bă, Doamne. Mulțumesc, Doamne, mulțumesc. Mai bine să mai mă dau cu zombie și când voi ajunge acasă o să mai mă dau cu zombie, bine? Că mi-e cam frică. Să nu vă supărați pe mine, vă rog, dar mi-e cam frică cu zombie. Voi ajunge acasă și atunci o să mă dau, vă promit. Așa. Nu vă supăra, nu? Că o să mă dau cu zombie. Așa, haide. Wow, ce peșteră mică. Dar cum e focul ăla. Acum, haide să iau bookcase. Book capa. Dați-vă la o parte marș. Nu. Bă, 20 de iron nu mi-ajunge. Decutatorul ăsta mi-a consumat. Șmecher, dacă mi-a consumat decutatorul ăsta. Să iau cărțile și să-mi fac ceva. Să iau și ăsta ca să fac o casă mișto. Că am și o nevoie de o casă mișto. Lasă-mă, tati. Că am și o nevoie de o casă mișto. Minecraft, nu? Bă, dar ar fi tare să vin aici până la mine flacăra și să mă învingă.
și să iau tot lemnul. După ce o să iau tot lemnul, o să mă duc acasă, o să-mi fac alea, cărțile și vom încheia acest episod, bine? Și vom mai face unul mâine. În fiecare zi câte unul sau câte două, nu știu. Dar acum nu o să mai am timp. Că e ceasul, câte ceasul, tata? 10:30. 10:30? Nu mă, e aproape, e 10 fără 10. De mai repede, nu se iau, trebuie, gata, eu îmi fac un târnășcop. Haide. Așa termin mai repede. Dacă nu făceam, o mai terminam la anul eu. Așa că s-a zis că aproape... Bă, da zău. Așa. Haideți să-mi fac cărțile. Decât 2? What the fuck? Decât 2? Cum? 3 cărți. 6 de astea, eu cât am? 21 și 12. Firar tu de lemn să fii. Ai înfuriat la maxim. 2 de-astea în cauza ta. Dă-te încolo, dacă am decât 2. Nu o să mai vin niciodată în satul ăsta. Bă! Ăștia mă împingeau acolo. Să le iau toată recolta. După aia să fiu om bun. Că nu știu, cred că o să mai vin prin satul acesta. E cam mișto. După aia să mă duc la casa mea și vom încheia episodul. Bine? Astea nu-mi plac decât pentru pâini sunt bune, dar pentru altceva și n-am pofta de pâini, că am niște pâini acasă, cred. Și sper. Așa, acum, cât am? 64 plus 4. În total 67. E cam somn. Mai am. Acolo. Doamne, și mâine am școală, fițe. Îmi dau contură pe ea și să mănânce câinii. Și scap de ea. După aia. Câinilor să... Hai, deodată nu se poate planța. Calc pe ea și de asta nu merge să plantez. Ia, am dreptate? Da, aici. Nu merge? Da, o călcam pe ea și de asta. Bă, nu merge, lasă pe aia. Așa. Așa și așa. Pe aia lasă așa liberă. Cum să mă duc acasă și să închei episodul ăsta, că mă doare și mâna la cum stau și dacă mă știu pe unde mi-e. Bă, dacă cădeam acolo, știți, dar că muream. Bă, da, case la rând. Nu se poate. Ce e asta? O lună. Prima dată credeam că e altceva. Hai, dă să ai pe un furnal. Adică nu furnal. Ia foc, papa. Acum, hai mai repede în casa mea. Ia. Am mai rămas ceva, nu? Haideți. O să merg în casă și apoi vom încheia episodul. Dacă mai știu pe unde e. Da, dreptul în față. Dreptul în față că știu pe unde e. Acum știu. Trebuie să mă urc sus pe biserică, că de sus după biserică se vede aproape tot. Da, e bine pe unde e. Eu îmi dau seama după astea. Da, bine. Stați puțin să mor și vaca asta, că sunt sărac la carne de vacă. Ia, cât armură mai? Am aproape... Mi-a consumat armura. Puțin, foarte puțin. Eu vreau să am armură completă. Un pun ironul la...
Așa, vom încheia acest episod, că mâine am școală și... Pa, pa!